Bună dimineața! Bună dimineața! A doua zi. Ce-am dormit. Cred că ne-am mâncat țântări ăștia japonezi. N-am uitați. Cine a făcut? Aoleu! Hai sus, Jordan, hai că știu că mai pot. Ca Jordan. Ușor. Hai scută și niște mâncare. Hai, pe jos, pe jos, Dobi, și zic, ia uite pe ce era să calc. Hai, facem un review, nițel. Scurt. E crocante. Asta cred că e frunze de alea. frunze. Japoneze. Ușor că mai cași pe eu. Mamă, da, e așa. Ia vezi. Una câte una. Suntem Hansel și Gretel. Asta e proteină. Da? Da. E Am bine. văzut la La Bear Grylls. Bear Grylls, da. Hai. Ia uite, mă. Nu ești nebun? Deci că ai pus intenționat. Ia uite, bă! Asta e din aia mai specială, uite. Da, chiar. Lol. Are vertebre, cum era. Ia, uite. Hai să mai căutăm. Nu. Am pus cam mult. Băi, ia uitați! Lol. Stai, în ce? Să nu trezești. Ușor? Ușor. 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 Ia. Mamă, ce e asta, mam? Japonez. Sunt cumva? Cumva? Ce crezi? Chipsuri japoneze! Mamă, se vede soarele. Pe dimineața așa e soarele aici în Japonia, soarele e sus. Mamă, ce m-a ciupit prin tricou, m-a ciupit, băga-mi și... DNA-ul! În continuare, după hrană, după mâncat, este vital neapărat să bei apă, pentru că apa te hidratează, apa te face să fii mai activ și apa e bună pentru corpul uman, pentru că omul este format din 70% din apă. Acum vom căuta apă în vârful dealului să vedem ce se găsește, pentru că suntem în Japonia. Aia zi, Cristi. Aici în Japonia, după cum am văzut eu pe internet la Bear Grylls, că aici ea curge de sus în jos, de jos în sus. E invers decât la România. Da. Ia, hai să mergem. Jordan, ești pregătit? Da. Ok. Hai să mergem. Haideți să mergem. Mamă, ce m-am mișcat țânțara. Jordan se luptă puțin cu țânțarii ăștia japonezi, că sunt mult mai răi. Te mușcă, te nebunesc efectiv. Au o mușcătură foarte, foarte de-a dreptul dureroasă. Și greu e să urci panta asta, are cred că aproximativ 120 de grade. 120 de grade. Mam! Aproape de 90, cred. Nu, e de-aia. Am prin surprindere avionul ăsta că... Aulu! E bine că mai ai făcut pe picioare de mult. Am luat prin surprindere că nu ne așteptam să... Uite o broască japoneză. Unde? Uite. Mâncați! E cuplu japonez. După câte ați putut vedea, am găsit un cuplu de broaște japoneze. Era o creangă. Era din alea... Era din alea otrăvitoare colorate, ați văzut? Aoleu. Trebuie să găsim neapărat apă. Unde e Jordan? Ia Chanel. Arată-ne. Mamă, e apă de-aia Fuji? Orsec. E orsec? E apă vos. Mamă. Ia să e bună. Uite, bă, Ia. ne-a urmărit hrana. Ne urmărește Hachiko în continuare. Dacă nu mai găsim, nu de mâncare. Ia. E Ia bună. să vedem.
Cum miroase? Miroase bine? E ca apa din România? Da, ia să gust puțină. Ușor. Hai să gusti. Dă-și mie să gust. Da, pare bună. Dă-și mie să gust. Se putea mai bine, tată? Da, merge. Talentul Ia meu. să din la Jordan. Ce zice? Să lași mie, Jordan. Sunt tare ăștia japonezi, mă termină. Îți mulțumesc. Sunt drăguț. Apă borsec. Momentul adevărului. Trebuie crezut să că vă e încredeți în apă bus. cuvântul meu, pentru că cuvântul meu este cel ce contează. Da, e bună, putem să E vedem. foarte bun. E o apă de-a dreptul hrănitoare. Asta a fost și cu ziua a doua. S-a înserat deja. S-a înserat. Vine iar Ia uitați. lunasul ăla. Noapte bună.